Bine ați venit în Rai, v-am pregătit cu vederea Raiului. Victoria Zidaru este un nume bine cunoscut și apreciat în lumea artei, mai ales că anul trecut, atunci când România a fost invitată de onoare a manifestării de artă de la Ulm din Olanda, aceasta a fost cea care ne-a reprezentat țara. Expoziția Hortus Deliciarum, Grădina Deliciilor, are un parcurs care a început încă de anul trecut la Viena, continuând anul acesta în România, iar anul următor va avea o ultimă manifestare. Este inspirată din muzica unei mistici medievale care a trăit pe la anul 1200 în Germania, Hildegard von Bingen. Am fost foarte marcată de muzica ei, de atmosfera muzicii ei, de fapt, și atunci mi-au venit aceste expoziții până acum, prima pe care am avut-o anul trecut la Viena, la galeria 5 Plus Art Gallery, acum la Muzeul Țăranului Român, o altă expoziție cu același titlu, Hortus Deliciarum, adică Grădina Deliciilor Spirituale, a Deliciilor Sufletești. Conceptul pornește de la ideea restaurării atmosferei paradisiace într-o viziune plastică, folosindu-se de sculptură, obiect, instalație și performance. Artista a folosit cu preponderență materiale vegetale, fân, plante uscate și mirositoare, crengi, cuiburi, pânză de casă din in și din cânepă. Ceea ce vedeți aici, practic, nu este o expoziție cu lucrări, ci este o singură instalație, este o singură lucrare care vorbește despre atmosfera raiului, atmosfera paradisiacă, despre nostalgia grădinii în care omul a fost pus de Dumnezeu și unde el are permanent dorul de a se reîntoarce. Abordarea problemelor din această zonă spirituală, emblema tulburată pe care o parcurgem, poate fi o înviere, o trezire și o pledoarie pentru regăsirea normalității, a verticalității și a firescului, prin viziunea artistului plastic Victoria Zidaru. Cred că este verticala, firul, ascensiunea în primul rând, pentru că cred că ceea ce ne animă și ceea ce simțim în interiorul nostru, arătăm și afară. Și asta se vede, de fapt, fiecare artist își exteriorizează propria lui stare sufletească, iar ascensiunea cred că este ținta fiecărui om. Și cred că asta ar trebui să lucrăm fiecare dintre noi, să tindem și să simțim această stare de ascensiune și de înălțare. Între lucrările sale și ființa sa este o legătură inseparabilă. Vegetația ca reprezentare a sferei lumești se întâlnește cu reprezentările arhanghelilor ce trimit către spiritualitate. Fiecare lucrare poartă în sine și pe sine o singură frază cusută, rugăciunea inimii, o incantație cu puternice rezonanțe spirituale. Universul Victoriei Zidaru este pe cât de lumesc, pe atât de celest. Este trăirea unui om, a unui artist care simte și creează în același ritm, cu aceeași intensitate.